Poveste de toamnă. Frunzele au început să cadă încet ca dintr-un vis de vară, o vară care a trecut atât de repede. Iar vântul le-a împletit în aceste culori minunate într-un cardigan, cardiganul toamnă, atât de moale, atât de călduros și plin de culoare. Arămiu ca mărul copt și soarele l-a apus, galben spre portocaliu ca spicele de grâu coapte, o împletire atât de caldă și de plăcută de culori, ce se armonizează într-un frumos cardigan cu un croi deosebit, care atunci când îl îmbraci te cuprinde ca o îmbrățișare.